care a fost alături de voi la bine și la rău, călăudindu-vă pașii spre maturitate. În această minunată zi, încercați să dați la o parte tot ceea ce a însemnat neplăcere, note proaste, codigențe și să rămâneți doar cu ceea ce a fost frumos. Să nu uitați niciodată sfaturile și îndrumările profesorilor voștri, să deveniți oameni adevărați, să trăiți onest și certitudine. Această pasăre albă a tinereții, care zboară acum din fața voastră, să vă călăuzească pașii spre un viitor luminos cu dorit de licean. Să aveți parte de tot ceea ce ne dorim și noi, urmașii voștri, sănătate, prietenii, iubire și dragoste de oameni. Azi, când vă luați bolul în viață, noi suntem alături de voi, vă observăm cheia cu mândrie și să pășim pe urmele voastre. Noi vă dorim ca bărcile visurilor voastre să curgă pe imensul ocean al fericirii și nici când să nu se izdească de stâncile durerii. Vă dorim baftă, succes în viață! Stimați profesori, părinți, invitați și colegi, vă mulțumim că ne-ați onorat cu prezența și permiteți să vă adresez câteva cuvinte. Acum, cu ocazia ultimului sunet de clopoțel, când am întâlnit toți trandafirii, iar ne vom părăsi școala, vom ieși din anii copilăriei și vom intra în viață, am dorit să vă mulțumim tuturor celor care au contribuit la formarea noastră și au fost alături de noi în toate momentele vieții noastre. Dumneavoastră, dragi părinți, am dorit să vă mulțumim pentru grija și dragostea cu care ne-ați înconjurat și pentru condițiile pe care le-ați oferit. Iar dumneavoastră, dragi profesori, pentru că ne-ați ajutat să ne modelăm mințile și sufletele și să pornim pregătiți spre viață. Iată o nouă generație, generația noastră, care părăsește și ea la rândul ei acest bătrân liceu, care a găsit și va mai găsi multe generații de-a lungul timpului. Acum, profesorul va spunea pentru ultima oară pentru noi, să ne în memorie emoțiile cu care am părțit în clasa nouă. Poate a fi fost ieri, dar totuși, timpul a trecut atât de repede, încât nici n-am realizat trecerea lui. Ne-a trezit doar că trebuie să renunțăm la copilărie și adolescență și să intrăm în maturitate. Am vrea să se mai repete clipele sau să mai întârziem noi în ele. Să nu le facem prea repede amintire, de teama viitorului, de teama să nu le regretăm odată gravă. Numărătoarea invers a început, iar la zero, fiecare va avea un drum al său pe care va porni cu capul sus. Cu fiecare clipă care trece, ne întâlnim o singură dată în viață. Hai să ne mai trezim o dată în viață. În foaia aceasta, închid porțile și trag cheile. Suntem undeva jos sau undeva sus, nici noi nu știm. Știm doar că am pornit spre necunoscut. Unde vom ajunge oare? Având condiția alături, stimați profesori, dragi părinți și mulți colegi, acum când încercată de o profundă emoție, în numele promoției de sportiv 1994-1995, doresc să predau ștafeta elevilor din clasa 11-G în minunile cheia care să le deschidă drumul spre performanțe. Vă dorim din suflet, dragi colegi mai tineri, să aveți rezultate excepționale pe plan școlar și sportiv și să încrunați cu succes tradiția acestui liceu. Vă mulțumesc! Primul punct al orei de trideție festivă este cititul catalogului, deci luarea prezenței, poate, suntem 100%. Deci, la fiecare oră de trideție, încep Clement Cosmin, Bloc Gianina, Ostea Daniela, Drâmbea Mihaela, Bernes Claudiu, Tirez Adrian, Loruța Camelia, Galea Delia, Carabula Alexandru, Hubert Iorber, Ionuț Anca, Lazar Camelia, Lazar Caro, Luca Alexandru, Maga Mihaela, Mălai Mircea, Bănucu Flaviu, Marineu Iancu,
Maziu Sebastian, Neaga Mariana, Pop Paulina, Racovița Mihaela, Șanț Mare Ramona, Sabu Emilke, Silage Istvan, Silage Zoltan, Silage Altar, Sotmani Francis, Vas Viorel, Vaslavic Narcisa și Zahari Cristian. Deci, suntem cu toții împreună, așa că încep și eu, stimați colegi, stimați părinți și dragi absolvenți. A fost o dată ca niciodată o clasă de-a noua G sportivă, care a început viața liceală în 15 septembrie 1991 și iată-ne acum în 15 iunie 1995 absolvenți. Pe parcursul anilor, unii au venit, alții au plecat, s-au retras, deci n-au plecat. Dar noi tot împreună am rămas. De 12 ani de zile, clopoțelul vă cheamă la oră sau multor vă eliberat, mă ascultă sau nu mă ascultă. Azi era sunat mai prelung pentru voi, nu pentru că vreau să vă cheme la ore sau să vă anunțe că începe școala, ci acum a sunat să vă anunță ieșirea voastră din copilărie și intrarea voastră în viață. De mâine nu mai sunt ore, nu mai sunt întârzieri, nu mai sunt absențe, teamă de note, dar în schimb vă așteaptă zile grele înainte de bacalaureat. Și, Doamne, multe ori ați fost să scăpați de ore, dar va veni timpul când vă veți da seama ce bine era la școală, la liceu, între colegi și colege. Ați avut un singur de multe ori cum se duc la școală, cum se scape de coligență, cum se copiez, ce se fac nou de mama sau tata, cât absențe am sau ce nu te-am luat. Azi mai sunteți copii. De mâine sunteți oameni maturi. Să știți că viața este foarte frumoasă, e grea, dură, multor neiertătoare. De mâine nu o să mai pune nimeni absență, nimeni nu o să vă mai certe, dar poate vă va ierta cineva. Mă despart de voi cu nostalgie și dor, pe care fiecare de astfel are sufletul său, mai ales am fost împreună 4 ani. Alături de părinții voștri m-am bucurat pentru rezultate obținute atât la școală cât și în sport și m-am necăjit pentru succesele voastre. Eu cred că cei 4 ani care am trecut împreună au fost zile frumoase și senine, dar să știți că au fost și furtunoase și acum, dragi, pot să spun copiii mei, absolvenții mei, să mă iertați dacă am fost mult o dură sau neiertătoare, dar acum când mă uit la fețele voastre tinere, frumoase și fericite, să știți că nu-mi pare rău. Și simt din nou că viața este foarte frumoasă. Eu aș vrea să fac o pauză aici și să mulțumesc profesorilor care sunt prezenți, care au predat la mine în clasă, pentru profesionalismul, răbdarea și dragostea cu care au încercat și au reușit să vedea toate cunoștințele posibile, atât la obiectele de studii, cât și despre viață. Vă mulțumesc! Prelung de vechile coridoare ale liceului, ce îngroape și pașii voștri, alături de pașii celor dragi copii care au trecut pe aici
Eu vă doresc din toată inima succes la bacalaureat și drum bun în viață. În continuare, urmează festivitatea de premiere. Blocul 1, obținut de Mihaela Rapunțeanu, pentru rezultate obținute la procedură și comportare excepțională. Și la sport. Locul 2, obținut de elevul, absolventul Mazilu Sebastian, și comportare foarte bună. Locul 3, obținut de Nevargalia Delia, pentru învățătură și comportare foarte bună. Acum urmează premii speciale pentru rezultatele obținute în sport. Un premiu nu este mare, dar este de toate linii. Anca Ius, este component al lotului național al României de basket și de junioare și componente la divizia A, Crișul Oradea. Patrița Mihaela, fost component al lotului național de cadete și de junioare a României și a diviziei A, Crișul Oradea. Care Adelia, atletism, primește un premiu special pentru rezultatele obținute pe stadion. Marinau Iancu, pentru rezultatele obținute junior 2 și junior 1. Sarai Mircea, component al locului național de junior la Polo și divizia A, Crișul Oradea. Component al locului național de junior și jucător la divizia A, Crișul Oradea. Mari Francis, component la jucător la divizia A, Crișul Oradea. Sergat Claudiu, special component al echipei divizia A, Crișul Oradea. Urmează ultimul premiu
Ea nu este nici basketbolistă, nici atletă, dar este o elevă, fostă elevă, absolventă actuală. Este o elevă inimoasă, săritoare și mi-a dat un ajutor extraordinar anul ăsta și celălalt ani. Asta lui Cacetan. Mulți ați primit premii. Liber Maria. Vreau să vă spun să vă dau pe o floare. Pentru că într-un an ați făcut 4 ani de român. Și să încep așa. Cel care mi-a dat cele mai multe răspunsuri pentru cele mai puține note și am avut cele mai multe dialoguri împreună. Cine să simte? E greu să mă pot informa. Eu știu. Pentru o fată care de câte ori a venit, a știut la român, mai ales din trimestrul 2. Pentru 2 oameni care au suferit și ei, și părinții lor, alături de mine, până și bunicilor. Cine să zic? Pentru 2 oameni care câteodată, chiar că le-a fost milă de mine, de când am tras aici cu foc. Mulțumesc, doamne profesoară, pentru atenția pe care. Și acum urmează un program artistic pe care clasa 12-a a pregătit din tot sufletul și au fost multor reușiți. Mai rog să puteți pregăte și a plecat cu calcarea. Cheamă 12-uri, aceștia suntem noi. În școală niciodată n-au fost grăzav ca noi. Profesorii săracii cu greu ne-au suportat, dar au trecut azi toate și noi le-am și uitat. Dar au trecut azi toate și noi le-am și uitat. Trăiască 12-uri, trăiască absolvenții, să spunem toți la doamnă, trăiască și studenții. Trăiască 12-uri, trăiască absolvenții.
nore gălăgie și veșnic neatenți, absenți suntem la Francă, la Gerbera prezenți, iar la chimie nore se copiază în masă, atunci când totuși suntem vreo 10-12 în clasă, atunci când totuși suntem vreo 10-12 în clasă. Trăiască 12-ul, trăiască absolvenții, să spunem toți la toamnă, trăiască și studenții. Trăiască 12-ul, trăiască absolvenții, să spunem toți la toamnă, trăiască și studenții. Din clasă urci și roaie, de chiurangii pe fată, și acolo cu portarii ei veșnic se tot ceartă. Și-n clasă o sunt viții, cei ce nu sunt absenți, la infinit regretă că au rămas prezenți, la infinit regretă că au rămas prezenți. Trăiască 12-ul, trăiască absolvenții, să spunem toți la toamnă, trăiască și studenții. Trăiască 12-ul, trăiască absolvenții, să spunem toți la toamnă, trăiască și studenții. Iar la filozofie, cu Hegel și cu Kant, decât să înveți ceva, prefer să spui un ban. Și când la biologie mai mult să studiezi, ești conștient că-i semen, dar nu-ți vine să crezi. Ești conștient că-i semen, dar nu-ți vine să crezi. Trăiască 12-ul, trăiască absolvenții, să spunem toți la toamnă, trăiască și studenții. Trăiască 12-ul, trăiască absolvenții, să spunem toți la toamnă, trăiască și studenții. Copia acasă, la, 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 de nu poate să mai iasă, la, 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 la. Liber este necăjită, la, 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 că la ea ploaia nu pică, la, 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 la. Ce să faci, nici nu mai știi, măi, la, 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 la. Pe toți nu-i poți mulțumi, măi, la, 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 la. Crica cripto cel naiv, măi, la, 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 la. Pe Lapona o iubea, măi, la, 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 la. Dar el bietul nu avea, măi, la, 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 la. Forca s-o poată plimba, măi, la, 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 la. Trec în țara, eu și latul, la, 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 la. Procust își repară patul, la, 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 la. Bogdan sus pe o drăsare, la, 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 la. Pe bicicletă călare, la, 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 la. Manole pentru a țidi, măi, la, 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 la. E pe mira o sândi, măi, la, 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 la. N-are cine mai gădi, măi, la, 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 la. Și de foame el muri, măi, la, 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 la. Dar blutul-i mai deșert, măi, la, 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 la. El trage și moartea-n piept, măi, la, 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 la. Coslopă din Miorița, la, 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 la. Îl semnează ca sentința, la, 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 la. Formula e acum veștejită, derivata și patru laterul și-au clarificat tot misterul. Pe toate le am azi în minte, injecții, surjecții, limite, integrale, formule cubice, iar noi cântăm cu lacrimi conice. Am fost și noi elevi odată și mate am învățat. Vom spune, ea ne-a fost predată de un om adevărat. Am cunoscut pe Miss Cristina, cu zâmbet în ochi tot mereu, și pierde anii vor trece, pentru noi va rămâne la fel. Și chiar de uitarea va trece peste noi cu mâna rece. Izomorfisme, morfisme, pe toate le închidem în prisme. Nu va putea ca să șteargă cu dragostea care ne leagă,
cunoscut pe Miss Cristina, cum zâmbet în ochi tot mereu, și chiar de anii vor trece, pentru noi va rămâne la fel. Și acum când noi plecăm, mult de tot vă regretăm, savant și corigenți am fost, de aceea nimic n-are rost. Chiar de mate știm, nu știm, pe Cristina noi o iubim, cu regret ne despărțim și fierbinte-ți mulțumim. Am fost și noi elevi odată și mate am învățat, cum spune ea ne-a fost predată de un om adevărat. Am cunoscut pe Miss Cristina, cum zâmbet în ochi tot mereu, și chiar de anii vor trece, pentru noi va rămâne la fel. Eminescu, măi, la liceu Eminescu, măi, o coși vine Pontaru, o coși vine Pontaru. Pontarul-i pe două roate, Pontarul-i pe două roate, că pe patru nu se poate, că pe patru nu se poate. Când intră cu ata în mână, când intră cu ata în mână, ți-ai de ajuns pe săptămână, ți-ai de ajuns pe săptămână. Când începe a povesti, măi, când începe a povesti, măi, cu el nu ne-am plictisit, cu el nu ne-am plictisit. Cât de mulți el ne-a vorbit, măi, cât de mulți el ne-a vorbit, măi, nici măcar n-am auzit, nici măcar n-am auzit. Relieful ni-l predă, măi, relieful ni-l predă, măi, nouă nici nu ne pasă, nouă nici nu ne pasă. Doi pe bilet la română, vă rog să dați drumul la versuri. Pentru originalitate trebuie să vă dea. La ora de fizică, la ora de fizică, am cam dat-o în vară la extemporal. La ora de fizică, la ora de fizică, am cam dat-o în vară la extemporal. Nu că aș fi copiat, dar puțin m-am inspirat la extemporal. Nu că aș fi copiat, dar puțin m-am inspirat la extemporal. A venit ora a doua, a venit ora a doua, cu notele va ploua la extemporal. A venit ora a doua, a venit ora a doua, cu notele va ploua la extemporal. Vai de noi și vai de noi, toată clasa are doi la extemporal. Vai de noi și vai de noi, toată clasa are doi la extemporal. Dar noi ne-am mobilizat, dar noi ne-am mobilizat și ne-am la extemporal. Dar noi ne-am mobilizat, dar noi ne-am mobilizat și ne-am pus pe învățat la extemporal. Toată lumea bucuroasă, ca pe mediau pe clasă la extemporal. Toată lumea bucuroasă, ca pe mediau pe clasă la extemporal. Marinescu-ți mulțumim, Marinescu-ți mulțumim, că ne-ai ajutat să știm la extemporal. Marinescu-ți mulțumim, Marinescu-ți mulțumim, că ne-ai ajutat să știm la extemporal. Să predai la elevi noi, tot așa de bun ca noi la extemporal. Să predai la elevi noi, tot așa de bun ca noi la extemporal. Biologie, biologie, ce-ai faci mie palpitații și vorbesc de senzații, cromozom generale, m-am cam săturat de ele, m-am cam săturat de ele. Biologie, biologie, ce-ai tu
cu inima mea. Știți că un nervos simpatic mie este antipatic și îmi scade glicemia când învăț biologia, Biologia nu-i ușoară, cu a noastră profesoară. Mariana ne stresează că în viitor contează, dar pe noi ne va ierta, că asta este firea sa, că asta este firea sa. Avem chimie nora, avem chimie nora, de lecție n-am habar, de lecție n-am habar. Hai, hai, inima mea, grea e chimia asta, de n-ai bază la chimie, de n-ai bază la chimie, tropa imediat te știe, tropa imediat te știe. Hai, hai, inima mea, grea e chimia asta, și de-ai greșit un oxid, și de-ai greșit un oxid, profa devine acid, profa devine acid. Hai, hai, inima mea, grea e chimia asta, ca să nu rămâi pe vară, ca să nu rămâi pe vară. Am învățat și aseară, am învățat și aseară. Hai, hai, inima mea, grea e chimia asta, însă profa e o doamnă, însă profa e o doamnă, nu te lasă ea pe toamnă, nu te lasă ea pe toamnă. Hai, hai, inima mea, grea e chimia asta, doamna, vai, n-ați mulțumit, doamna, vai, n-ați mulțumit, că-și chimia acum știm, că-și chimia acum știm. Hai, hai, inima mea, grea e chimia asta. 6 ore mititele ce mă fac cu ele, când să fac cum să protez, de la mate să chiulesc. 5 ore mititele ce mă fac cu ele, pentru azi n-am învățat, dar profa iar m-a iertat. 4 ore mititele ce mă fac cu ele, moromeții n-am citit, la dentist m-am repezit. 3 ore mititele ce mă fac cu ele, la engleză n-am caiet și m-am dus la cabinet. 2 ore mititele ce mă fac cu ele, și apoi de la cabinet în Gherbera sa direct. 1 oră mititică ce să facă singurică, la școală m-am săturat, tălpășița mi-am luat. Ăsta vin, nu? La ora de filozofie, lecția oare cine știe, dintre noi doar Claudiu Tălăreț. Noi nu învățăm nici la chimie, dar apoi la filozofie, să nu zică lumea că ești prea deștept. Și apoi go, go, 12 go, go, 12 go, haide geu. Și așa să pui pe la catedră, nimeni nu mai scoate o vorbă, începe să ne povestească despre Kant. Dar cine poate să pătrundă, timpul, spațiul se confundă, toată lumea poate fi savant. Și apoi go, go, 12 go, go, 12 go, haide geu. Apoi vezi la extemporal cum
și apoi greu, greu deșpegerul greu, greu deșpegerul greu, haide greu. Și dacă totuși vrei să treci, după constrect, indică-te-și, vorbește despre viață sau geneză, să dai idei de la Socrate, negă tu să dai citate, mare noroc pe noi că nu dăm teză. Și apoi greu, greu deșpegerul greu, greu deșpegerul greu, haide greu. Dar după 4 ani de zile suntem acum la despărțire și Domnul pui că noi vă mulțumim, că școală tu ne-ai ajutat și sfaturi bune tu ne-ai dat și ce-i filozofie acum știm. Și apoi greu, greu deșpegerul greu, greu deșpegerul greu, haide greu. Trece weekendul și mâine apare istorie, ăsta-i weekendul, nu ne stresăm prea tare, vine Onița și ne dictează într-una despre războaie, până ne doare mâna. Seară ne întâlnim, amestec la istorie, apoi mâine mergem la film, știu doar o dinastie, și eu ce o să fac. vom merge la plimbare, în vacanța mare, doar răbdare să ai, te duci acasă, te apuci de învățat, îți cauți cartea, e undeva sub pat, dar dă-o încolo, o limită aparte, când vezi istoria, te apuc în loc de moarte. Seară ne întâlnim, amestec la istorie, apoi mâine mergem la film, știu doar o dinastie, și eu ce o să fac. vom merge la plimbare, în vacanța mare, doar răbdare să ai, în 4 clase, am învățat de toate, regi și regine, chiar despre libertate, dar la tratate, noi ne-am cam încurcat, atâtea state, ne-au dat dureri de cap. Seară ne întâlnim, amestec la istorie, apoi mâine mergem la film, știu doar o dinastie, și eu ce o să fac. vom merge la plimbare, în vacanța mare, doar răbdare să ai. Educație aveam și la oră nu mergeam, și la oră nu mergeam, pam, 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 pam. Și când norme noi dădeam, chiar de oră nu aveam, echipamentul uitam, pam, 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 pam. Asta nu e viață, norme tot să dai și să stai la capră, să stai la groapă, e foarte greu, pam, pam. Doamna Oprea ne certa, nimeni nu o asculta și ea noapte ne punea, pam, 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 pam. Și absențe noi aveam, tot când Gherbera eram, cu o țigară ne cinsteam, pam, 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 pam. Asta nu e viață, norme tot să dai și să sari la capră, să sari la groapă, e foarte greu, pam, pam. Totuși am crezut că voi sunteți mai buni. Gata. Da, asta, da, da, da. Să-mi cânți noaptea, bătrân ceva, să-mi cânți de absolvire, că-și-am pornit de-a vieții drum în zbor spre fericire. Copilăria s-a sfârșit și viața azi ne cheamă. Adio, profesori iubiți, adio și tu școală. La revedere, clopoțel, erai scăparea noastră, căci ne-ai salvat de atâtea ori de la o notă proastă. La revedere, tu
acasă. Ăsta e geul, ăsta e geul, dintre toți cei mai relevi, ăsta e geul. Toată lumea e viteză, se repetă pentru teză, dar un grup a dispărut, știm noi care fiul pe sfânt. Ăsta e geul, ăsta e geul, dintre toți cei mai relevi, ăsta e geul. Am vrea să fim împreună, însă clopoțelul sună, azi pentru ultima oară geul nostru se destramă. Ăsta e geul, ăsta e geul, dintre toți cei mai relevi, ăsta e geul. Cel mai rebel, dar cu cel mai multe performanțe. N-am spus că am un director, dar să tot ce primit. Tot la balcaniază, la națională, la... Bine dirigintă, că timpul duce toată cer, în urma noastră să rămână doar amintiri și primăveri. Vor trece ani buni, trec și clipe, și peste noi se va șterge ca arbul zilelor de iarnă, ecoul viselor eterne. Dar când vreodată amintirea la poarta sufletului bate, nu ne răspundeți cu uitare, iubiți-ne cât se mai poate. Vă vom păstra în amintirea copilărie ce-o în suflet plânge prietenia, simbolul tainic cel păstrăm. Au înflorit toți trandafirii, acum când noi ne despărțim, pe drumul vieții și-al iubirii, noi fericire vă dorim. Rămâi cu bine că de acum, când urma Doamnei va cădea, o să ne cauți cu privirea, dar nu ne vei mai revedea. Înainte de încheiere, omul mai greșește de tare emoție. Am uitat la apel pe nebul nostru, care a fost din clasa 9-11-a, care arată a sosit din America, Capuci Cătălin. Tuturor celor care ne-au onorat cu prezența, îi cântăm un călduros la mulți ani. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți. Mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți, la mulți ani, mulți ani, la mulți ani, la
Clasele au 12-a B, să-și lua locul. Doamna profesoră dirigintă Iovan. Onorați profesori, stimați părinți și oaspeți, începem festivitățile noastre într-o zi marcată de două evenimente. Unul, care mi apasă continuu și care ne dă viață, este ziua poetului nemuririi noastre. Nu este ziua morții, este ziua veșniciei spiritualității românești. Este ziua veșniciei tineretului, a poporului, a perpetualității. Pentru început, un cuvânt din partea absolvenților, rostit de eleva Laura Ardeleanu. Dragi colegi, 4 ani au trecut de când pentru prima dată am pășit în curtea liceului, plină de visuri și speranțe, de dorințe și ambiții. Se sărbătorea începerea unui nou an școlar și a unei noi etape a ființei mele și cred că și a voastre, viața de liceani. Astăzi, la 15 iunie, ziua trecerii în eternitate a lui Mihai Eminescu, ne-am reunit aici pentru a celebra atingerea punctului terminus al acestui drum.
Pe mulți de aici nu-i cunosc și nici ei pe mine, dar sunt convinsă că în timpul acestor ani am trăit la oaltă necazuri și bucurii. Dar oare nu ne vom aminti mereu de acești ani când am gustat din roadele dragostei și ale cunoașterii împreună cu colegii și tovarășii noștri de suferință? După copilărie, adolescența este cea mai minunată vârstă a omului. Noi suntem acele ființe despre care Sfinxul lui Sofocle spunea că la început umblă în 4 picioare, apoi în 2 și la sfârșit în 3. Toți de aici suntem pe punctul de a ne ridica în 2 picioare, de a găsi și de a da un rost existenței noastre. Suntem încă tineri și avem dreptul de a alege ce e mai bun pentru noi. Să alegem așadar iubire.